Actorii ăștia și pătrățelele lor. Da, o muie, nu vrei tu? Lasă că ai tu Căcat la gură. Auzi? Să-mi suci pula! What the fuck, boy? Romantismul meu are rău de înălțime. Mâncame coare! Lasă-mă că trece până jos. Ce pula mea? A dus pe pulă. Te scot la un sex uscat. Acțiunea tare e de căcat! Trăiești super experiențe pe toate Coare! doar cu televiziunea de la Rom Telecom. Acum ai filmul Dor Lăbaru. în exclusivitate pe televizor, laptop sau tabletă. Da, o muie, nu vrei tu? Mai mult, primești o tabletă Să-mi suci! la cel mai tare pachet cu 3 servicii. Bag pula. Rom Telecom. Televiziune, internet Pulă!